Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi jucăm Still Brainrot. Bun, episodul ăsta cred că va fi destul de plictisitor, dar uitați ce vine în 11 minute. Și să vă prezint baza mea. Dacă vă întrebați de ce țin secrete de 500k de-astea așa, păi le țin pentru Reaper, că eu am tot ce-mi trebuie. Acum dau ăsta cu 3 unstruzău, că pot să mi-l dau să-mi iau brainroții. După aia îmi trebuie cu Tripitropi, după aia cu Pacmararamat, care îl am sus, și cu Lostralitos, adică am toate brainroturile care îmi trebuie. Și să-mi spuneți dacă vreți să facem niște oferte. Și bicicletera ăsta e cel mai bun brainrot care l-am avut. Că eu mi-am pierdut brainroturile bune și intrasem pe server public și se spunease și nu mai știu ce se băgase, da, se băgase semisnap și am reușit să-l fur, că aveam săritura mare. Din asta am făcut eu rost. Nu la poliție, vampira, capceava. Orcaledon. Chetupachepat. Ia uite, pe drum mergea un purceluș. În loc de drum, zicem, pe bandă mergea un purceluș. Da, eu cred că am inventat un brainrot. Trick, track, sahur. Adică un trick, track, barabun. Trick, track, barabun. Combinat cu tic, tac, sahur. Adică un trick, track, barabun care merge pe roata aia lui tic, tac, sahur. Și să nu uitați să vă abonați și să dați un like. Da, dacă vă întrebați de ce țin belula beluga, după ce o să se scoată ăsta cu pescuitul așa, va fi iar un brainrot foarte rar care poți face rost de el. Că înainte era foarte rar, dar când se scoate eventul ăsta iar va fi foarte rar. Și ăsta am 140 de brainrots în index normal. Și cine mai mă ajută cu 3 brainrots să fac nou index aquatic? Dar cum fac eu rost de Capitano Mobi? Nu știu. Dar nu știu de ce am nevoie de tradon de-astea așa pentru... Că uite, aici sunt 25 de brainrots la index, dar aici scrie 23. Și vă las să ghiciți în comentarii care este cel mai bun brainrot al meu la index. Normal, indexul normal. Tic-tac, saru. Să încuiem baza. Bun, în câte minute vine asta de pescuit? 7. Bun. Și cred că de următorul update, nu știu, cred că va fi un update OP. Și nu știu dacă ați văzut shorts-ul ăsta cu bicicletera. Dar cineva în comentarii mi-a spus că vrea să facă un trade cu Garama și cu bicicletera.
dar nu-l accept. Știu că este cu 1 în plus, dar nu vreau că Garama va fi scos din joc. Și adică dacă l-ai în bază, te-ai dus, nu mai l-ai. Yeah. Acum așteptăm să vină ăsta, phishing-ul. Dar nu știu, cred că eu o să dau sicleteira ăsta la un prieten ca să mi țină. Să intru pe servere private să văd ce au ăștia. E avocat din gufă. Dar uite, vă spun ce vreau să-mi pice. Pe locul 1 vreau să-mi pice la Secret Lucky Block-ul ăsta radioactiv, după aia Slab-ul, după aia 2X-Lac, asta, așa, părând. Că cum ar fi să reușesc să iau Secret Lucky Block și să-mi pice la Secret Combination? Cum ar fi? Cum ar fi? Ar fi fain. Și vă spun o chestie care chiar o să vă ajute. Voi, dacă vreți să faceți ritualuri, faceți-le de update. Pentru că dacă le faceți așa, degeaba le faceți, pentru că puteți să le faceți de update și poate lua mutații. Și vă dați seama că așa e mai convenabil. Dar nu știu dacă voi ați trăit așa sau ați avut prieteni care din prima zi când v-ați apucat v-a dat secret așa. Dar când eu m-am apucat, aveam prieteni și ne doream noi un cocofanto, elefanto ne doream. Sau un cavallo virtuoso ne doream și noi. Și acum secrete, ne dorim Dragon Caneloni, ne dorim de-astea. Capitanul Mobil, Ombrol. Nu știu dacă ați văzut meciul ăla de seară cu România-San Marino, dar a fost la început pentru România un început rușinos, dar după aia s-a rușinat San Marino cu 2 cadouri totuși. 7-1, 7-2, nu mai știu, că eu i-am stat să mă uit la tot meciul, dar dintr-o dată am închis ochii. Trei minute. Bun. Butoi. Dar cum ar fi să pescuiesc Capitanul Mobil? Bine, sunt 0,000000000, un trilion de 0,1%. Mai ales că n-am niciunița aia cea mai bună, o am pe aia de aia Fire sau nu mai știu de care era. 2 minute. Ar fi
fi frumos să fac indexul acuatic. Cum ar fi să-l fac? Da, el. Stai, unde era așa la settings? Și să vin aici și să-mi pun ce bază in Yang. Dar știți ce nu înțeleg eu o chestie? Eu nu înțeleg o chestie. Îl știți pe Keylus, youtuberul ăla englez, american, după stil. Nu înțeleg, el are baza de lavă și mereu când se bagă un brainrot nou, el încă o are baza. Și el are baza de când s-a scos lava, eventul de lavă, el n-avea baza și nu înțeleg asta. Bun. Pe drum mergea un purceluș, tăgădăm pâș-pâș, tăgădăm pâș-pâș. Pe drum mergea un purceluș, tăgădăm pâș-pâș, tăgădăm pâș-pâș. Dar am o întrebare. Putem face 200 de abonați până la finalul, iau și la mine, până în vara următorului an? Nu știu, eu zic că putem, că avem deja 121 de abonați. 1. Uite și acum mi-arată și mie cu ăsta, cu lacul, cu... Înainte nu mi-arăta. Uite, Ia, 3. Ia. Mamă, tripitropii. Blueberry octobuzini. Îmi place să zic octobuzini. Ia. Ce-am făcut? Bun. Zombie tralala. Nu vreau zombie tralala. De asta vând și o grapefruit și tripitropii. Pentru unii începători sau așa, ei ar înnebuni dacă vede cum șterg secretele. Așa sunt ăștia începători. Când te vede plin cu secrete și vezi că le ștergi, înnebunesc. Blueberry octobus. Trulimero trulicina. Ballerina cappuccina lila espresso una seniora. Și știți vlogul de 100 de abonați, ăla cu caruselul? Nu știu, dar mi s-a închis dintr-o dată ca maxul pentru înregistrarea asta de ecran. Maximul e 20 de minute. Scoala nana. Spiderman. Da, bă, mă enervează.
Squala nana. Squanana. Squanana. Tentacolo tecnico. Tectatele Tecnico. Ăsta e cel mai ciudat nume ever. Trippi troppi. Dar nu înțeleg. Ultima dată când am deschis de data asta nu mai am efectiv noroc deloc. Și acum dau și cu lac. Înainte nu dădeam cu lac. Belula beluga. Belula, belula. Hai că am dat și eu. Efectiv nu mă uit ce pică. Orcalita orcala. Orcalita orcala. Eu acum o să pescuiesc cu ochii închiși, să nu văd ce-mi pică. Am închis ochii. Bluberrini octopusini. Bluberrini. Și cam atât a fost și cu vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Și să nu uitați să dați like și subscribe. Pa, pa!